ție, iubite frate cititorule, și Duhului tău. Aleluia, aleluia, aleluia. Înțelepciune drept să ascultăm toți iară Sfânta Evanghelie, pace tuturor. Să luăm din Sfânta Evanghelie de la Matei citire, să luăm aminte. Slavă ție! Vremea aceea, chemând la sine pe cei 12 ucenici ai săi, Iisus le-a dat lor puterea asupra duhurilor celor necurate ca să le scoată afară și să tămăduiască orice boală și orice neputință. Pe acești 12 i-a trimis Iisus, povățuindu-i și zicându-le: în căile păgâne să nu mergi, în oraș de samarineni să nu intrați, ci mai mult mergeți către oile cele pierdute ale casei lui Israel. Pe unde veți merge, păduiți și spuneți că s-a apropiat împărăția cerurilor. Tămăduiți pe cei bolnavi, curățiți pe cei leproși, pe cei morți înviați, scoateți afară pe demoni, îndați